Și aoleu, tăiculețule, de 3 ani de zile, tăiculețule, aproape nu mai știu ce să mai facem. Nu te gândești, bre, și de părleta de măiculiță, cât are a rămas nenorocit și fără niciun ajutor. Când nenica nu se uită și la ea, s-o ajute și pe ea, că tare-i bătrână. Ăsta-i culețule Nilă, și-o strânge și pe ea, că cum ai ghine la mine, și iese băieți înainte, și îi spune că ghine băta mamică la noi.